dimineața! Numele meu este Narcis Teodorescu și bine ați venit pe canalul nostru de YouTube, Școala de Trading. Astăzi o să vă arăt ceva ce toată lumea trebuie să vadă sau toată lumea trebuie să fie pregătită pentru ce o să urmeze. Da? Haideți să vedem mai exact ce credem noi că va face Bitcoin-ul în perioada următoare și totuși dacă sunt șanse foarte mari ca ceea ce am văzut până acum să continue, adică o să avem un next, adică un bull market mult mai agresiv, da? Sau o să avem o corecție mult mai agresivă. Vedem ce o să urmeze. Bun. Înainte să vă arăt, vă arătam eu ieri că există o, da? Dacă ar exista o posibilitate cum să putem face 2% cât se poate de sigur sau mai aproape de adevăr, da? Exact vă spuneam că ieri, dacă am intrat în poziție exact aici, am fi putut face inclusiv pe Bitcoin 2% și exact lucrul ăsta s-a întâmplat, s-a dus chiar undeva la 4%. Bun? Exact lucrul ăsta vi-l arătam ieri. Ia uitați. O strategie care chiar să poți să ai randament. Da? Mi se pare cel mai tare lucru. Bun, revenim. Acum haideți să vedem ceva ce eu cred că ar trebui ca toată lumea să vadă lucrul ăsta. Haideți să ne uităm pe BLX, da? Și vreau să fiți foarte atenți. De ce? Din punctul meu de vedere o să vă arăt ce cred eu. Deci din punctul meu, părerea mea personală, da? Fiecare poate să creadă, poate să facă ce vrea el, da? E liber. Avem două scenarii foarte plauzibile, da? Și trebuie să fim foarte atenți pentru ce o să urmeze. Primul scenariu este scenariul bullish. Și haideți să vă spun de ce. Din punctul meu de vedere, ceea ce vedem aici a fost o consolidare, da, pentru următorul bull market. Da? Ceea ce înseamnă că de curând ar trebui să mergem, să rupem rezistența de 60.000 și să mergem spre noi maxime de preț. Da? Părerea mea personală. 2. De ce spun lucrul ăsta? Acum vin cu dovezi de ce cred lucrul ăsta că va urma. Da? Dacă tot ce vedem noi aici este o consolidare pentru următorul bull market, și haideți să vă spun de ce cred lucrul ăsta. De fiecare dată, da, stați să vă arăt. Bun. De fiecare dată când am ținut acest suport, a mers mai departe. Da? Deci suportul cheie este acesta. De la 36.000 ceva de genul, zona asta. Bun? A mers mai departe. Da? De ce vă spun lucrul ăsta? Fiindcă noi, de aici până aici, am avut o corecție de 50%. Atâta timp cât avem o corecție de 50%, este un mini bear market. Da? Ceea ce înseamnă că dacă ținem acest suport, mergem la următorul nivel, adică ne consolidăm și plecăm spre următorul bull market. Da? Pe data de 28 martie o să aflăm 100% sigur dacă mergem mai departe sau nu, din punctul meu de vedere. Pe 28 martie. Bun? Deci ăsta ar fi primul scenariu. Deci am spus, dacă ține acest suport, mergem spre următorul bull market. Și, ca și idee ce ar trebui să țineți cont, următorul bull market, da, ar trebui să ajungă undeva până la 300-350.000 de dolari. De ce? Pentru suportul, rezistența care acum este de 60.000, o să devină suport pentru următoarea corecție de bear market. Totodată, linia albă o să devină suport pentru următorul bear market. Bear market este atunci, da, uitându-ne în istorie și verificând, trebuie să avem o corecție între 80 și 84%. De exemplu, de la 350.000 până aici avem 81-82%, până la 60.000. Da? Dacă ne uităm în istorie, e foarte important să înțelegem lucrul ăsta, de la, dacă vă întrebați de ce s-a dus la 20.000, păi s-a dus să aibă o corecție de 84-83%. Da?
Bun. Acum revenim. Știm exact până unde o să ajungă. Știm exact până unde o să coboare, da? Știm exact că asta e structura de suport. Știm exact că zona asta a fost ținută suport, da? Ia uitați, a fost ținută suport. De ce? Uitați-vă în trecut. Rezistență, rezistență, a plecat și a fost ținută în următorul bear market. Ba chiar a fost ținută o dată și încă o dată. Corect? La fel și în trecut. Și în 2013, și în 2018, și în 2020, fix pe ea, pe ea, la fel o să fie și aici. Da? Bun. Deci ăsta e scenariul bullish. Scenariul bullish va merge până la 300, 300, între 350.000 și 400.000. Putem să avem și un hype mai sus. Da? Eu așa îl văd. Bun. Acum scenariul bearish. În condițiile în care nu ar respecta acest tipar, da? Ce ar însemna? Ar însemna că în momentul de față, de aici, dar lucrul ăsta ar fi șocant. Și haideți să vă spun de ce. Ar însemna să coboare de aici exact până la 20.000 și ar însemna 80% corecție. Ăsta ar fi scenariul bullish. De ce 80%? Fiindcă un bear market, ca să avem un bear market, trebuie să avem o corecție de cel puțin 80%. Între 75%, 80%, 84%, ceva de genul. Iar în momentul de față eu înclin să cred mai mult că ăsta a fost o simplă corecție, da? Adică un mini bear market, fiindcă bear market este atunci când avem o corecție de cel puțin 50%, între 20 și 50%. E clar bear market, da? Și noi de aici, exact de la 65.000 cât a fost, 69.000, până fix aici am avut undeva la 50% aproape, ceva de genul. Adică suficient de mult încât să fie un mini, până aici, un mini bear market. La 53%. Bun? Dar mai sunt cazuri, au mai fost cazuri din istorie, da? Când au fost mai agresive, cum a fost aici. Dar lucrul ăsta se întâmplă, din punctul meu de vedere, doar, de asta vă spun că acum nu este cazul. Se întâmplă doar când am avut o creștere parabolică în trecut. De exemplu, foarte mulți oameni nu înțeleg și nu o să înțeleagă niciodată ce înseamnă o creștere parabolică. O creștere parabolică nu înseamnă că BTC-ul a plecat de la 20.000 și s-a dus la 60.000. Nu. Ceea ce a făcut el aici doar s-a consolidat, da, pentru ceea ce o să urmeze. Gândiți-vă ce o să urmeze, credeți-mă că o să vă șocheze pe toți, da? De ce? Asta este. Un 5X, de unde suntem acum? Cu totul că nu înseamnă enorm, dar gândiți-vă pentru altcoin-uri. O să vedeți niște prețuri, dar nu o să vă închipuiți. Dar pentru asta avem nevoie de răbdare, pentru asta avem nevoie de viziune. Da? Trebuie să încercați să vedeți lucrurile total diferit și cu multă, multă, multă răbdare. Da? Știu că foarte mult vă doriți să întâmple peste noapte lucrurile. Nu se întâmplă. Lucrurile se întâmplă când vor ele și cu o logică în spate. Tot ce vă arăt aici este logic și este matematic, da? Fiindcă chartul ăsta este un chart, da, creat pe an de zile, da? Nu este un chart care a apărut peste noapte și un chart care credem noi în funcție de ce auzim sau ce vedem, nu. Foarte mulți au impresia că piața cripto este un joc de păcănele, da? Vreau să înțelegeți că lucrul ăsta nu e, lucrurile nu stau chiar așa. Da? Gândiți-vă că e vorba de 4200 de zile, da? Ceea ce înseamnă enorm, enorm, din 2010 până în 2012 ani. Da? Este o analiză pe 12 ani structurată în așa fel încât de fiecare dată a respectat. A respectat toate zonele, a respectat tot ce înseamnă suport, într-adevăr. Vorbim doar macro. Iar macro este mai important decât time frame-urile mici. Iar acum, încercând să ne uităm pe un time frame mai mic, o să înțelegem
și motivul pentru care trendul este ascendent și motivul pentru care respectă acest tipar, da? Se vede clar. Și motivul pentru care suntem într-un triunghi ascendent și l-a ținut de fiecare dată, da? Se vede clar. Hai să ștergem aici. Asta vă arătam eu ieri. Haideți să ne uităm pe 4 ore. În momentul de față suntem exact într-un triunghi ascendent, chiar dacă aici avem o rezistență, da? Vă spuneam că este într-adevăr posibil orice. De fiecare dată trebuie să avem în calcul tot timpul două scenarii, fiindcă dacă vrei să faci bani în piața cripto, trebuie să mergi la ambele capete, ca să fii asigurat, e indiferent, să nu fii niciodată surprins, da? Fiindcă piața este controlată de balene, iar balenele poate să facă ce vor ele. Dacă noi știm că asta e minim, da? Sau zona asta e minimă, ele poate să ducă prețul până aici, da? De ce? Ca lumea să creadă că merge în jos, da? Și apoi de aici să plece racheta, da? Fiindcă asta înseamnă manipulare. Este foarte simplu, tocmai de asta trebuie să fiți pregătiți de orice. De exemplu, dacă noi știm clar că targetul nostru este 300.000 sau 250.000 sau 200.000, păi până acolo nu ieșim că durează un an sau 4 ani sau 6 ani. Din punctul meu de vedere, nu există. Da? Este o problemă, într-adevăr, sunt oameni care vor să îmbogățească peste noapte. Nu există. Vreau să înțelegeți că în spate, la tot ceea ce fac eu și ce vă arăt, este ani de zile de muncă, mii și mii și zeci de mii de ore de muncă. Da? Gândiți-vă că doar așa putem vedea lucruri, doar așa pot eu să văd lucrurile altfel, să am altă viziune, să înțeleg ce este important și cum putem profita. Într-adevăr, sunt foarte mulți oameni care vor să facă lucrurile astea fără să plătească niciun preț. Adică nu vor să dedice nici măcar 30 de minute pe zi să învețe. Preferă să uite la un clip postat de nu știu ce persoană care crede el că are dreptate și că o să facă nu știu ce, da? Dar vreau să înțelegeți că indiferent cine vă spune ce vă spune, până nu înțelegeți voi ce se întâmplă în spate, până nu învățați, până nu vă educați încercând, analizând, întrebându-vă, dar de ce? Dar de ce s-a... Adică orice om care se uite pe un chart, dar de ce s-a oprit aici? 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 Dar de ce aici? Dar de ce aici? Dar de ce acum n-a mai ajuns aici sus și s-a oprit aici? Ce vrea să însemne? Credeți-mă, orice înseamnă ceva. Da? Deci nimic nu se întâmplă și un punct dacă apare aici înseamnă ceva. Deci nimic nu este întâmplător. Totul are o poveste și o logică. Important e să încerci să înțelegi ce se întâmplă în spate și ce să vrea de fapt. Gândiți-vă că ăsta e răspunsul. De exemplu, povestea ieri cineva, de fapt spunea în mesajele de pe YouTube, da? Încă o dată, nu uitați să vă abonați, să-mi dați un like, un mesaj, dacă pot să vă ajut sau un sfat. Spunea ieri cineva că indicatorul secret sunt eu. Este posibil. Da? De ce spun lucrul ăsta? Fiindcă, exact cum am spus, trebuie foarte multă analiză. Trebuie să înțelegem lucrurile altfel decât înțeleg alți oameni sau cum văd oamenii lucrurile. Cum? Da? Ideea este simplă. Cum să facem parte din cei 10%? De exemplu, spunea cineva dacă vrem să facem un trade, da? Și toată lumea intră în poziția A și pierde. 90% dintre oameni pierd. Deci, indiferent când vrei să intri într-un trade, dacă intri din 10 cu ochii închiși, da? Credeți-mă că din 9 dintre ele pierdeți, dacă nu, poate 6, 7, da? Gândiți-vă să, dacă din 100 de trade-uri, în 70%, 80%, 90% pierdeți, gândiți-vă că ceva nu e în regulă și gândiți-vă să schimbați ceva. Ce puteți schimba? O nouă perspectivă, o nouă viziune, o nouă strategie. Încercați tot timpul să testați, să vedeți, să vă întrebați de ce, de ce, da? Fiindcă în spate există un de ce de fiecare dată. Și la fel, gândiți-vă că orice problemă are o soluție,
dar nu vă îndepărtați de problemă. Adică tot timpul focusați-vă pe problemă. Să înțelegeți cu cât vedeți și vedeți și vedeți, o să înțelegeți din ce în ce mai mult. Bun, în principiu cam atât. Deci eu personal spun să vă pregătiți, da? Să aveți în ambele scenarii în viziune, fiindcă orice este posibil, da? De data asta nu aleg un scenariu sau altul, de data asta le aleg pe amândouă, fiindcă am învățat în 5 ani că e bine să fii și bullish și bearish. De fapt, să ai un as în mânecă mereu. Dacă scade, cumpărăm, dacă crește, vindem. Când o să vindem, o să vedem în funcție de când avem semnal de buy. Scuze, de sell, da? Acel indicator o să-mi dea exact semnalul de sell, să iese exact la momentul maxim, aproape de maxim, și momentul de față avem semnal de buy, da? Dar pe data de 28 este 100% sigur, da? Adică o să avem semnalul confirmat. Până atunci doar arată bullish, dar până atunci poate să le ia rezistență și să mai coboare, da? O să vedem. Vreau să vă doresc un weekend minunat, baftă și Doamne ajută!